22 iulie, Sfânta cea mai cu pregnanță în istorisirile care le găsim pe internet sau în cărți, Sfânta Maria Magdalena. Maria Magdalena se numește așa că era din Magdal. Deci a luat numele din localitatea pe care ea o prețuia fiind locul ei de naștere. Și este una din Sfintele Femei mironosițe, mirofore, adică cele purtătoare de mir sau cele care au uns cu mir, au vrut să ungă cu mir, cu mirodenii, trupul Mântuitorului Hristos, pentru că n-avuseseră timp să facă aceasta după rânduiala evreiască, întrucât, fiind în ajunul Paștilor iudai, a trebuit să-l ia repede de pe cruce, nu putea rămâne corp spânzurat pe lemn după asfințitul soarelui și atunci cu grabă l-au coborât de pe cruce și l-au înmormântat în mormânt nou, îngropându-l l-au pus, cum zice cântarea, mormântul fiind al Sfântului Iosif din Arimatea, care avea acolo un mormânt nou. Ne închipuim că acolo, în țările acestea pietroase, se sapă mormântul dinainte. Ea este cea care a venit la Mântuitorul Hristos și a vindecat-o de o boală provocată și care o domina, ziceți că avea 7 diavoli. Sfinții Părinții ai Bisericii noastre tot târcuiesc și spun că acești 7 diavoli reprezintă cele 7 păcate de moarte sau reprezintă o mulțime de păcate. În tradiție a Bisericii se mai vehiculează și ideea că era o femeie, o fată, o fecioară foarte frumoasă, de altfel pictorioșii folosesc pe ea ca model de feminitate, cu părul foarte lung, cu fața frumoasă, și că și-a pierdut fecioria într-o tendință din aceasta de plăceri continue și că auzise de Mântuitorul Hristos și că l-a cunoscut între un soldat roman și un ofițer roman. Asta nu avem noi dovezile. De asemenea, există acolo și explicații dacă aceasta este femeia cea păcătoasă sau cealaltă, dacă ea este cea care a uns cu mir picioarele Mântuitorului, le-a șters cu părul capului ei, cum citim în Sfânta Evanghelie. Toate acestea nu sunt în contradicție, ci sunt variante de percepție. Avem însă mai multe lucruri deosebit de importante de spus despre ea, și anume că ea intervine la Ponțiu Pilat pentru Hristos, intervine să le libereze, intervine și vrea să demonstreze ea că nu are vină. De aceea merge la el după obiceiul vremii sau după obiceiul plăcut romanilor și în sărăcia ei îi duce un coș de ouă. Dar nu îl mai lasă pentru că Hristos tocmai fusese luat și nu mai poate să facă nimic. Aleargă după Mântuitorul Hristos în drumul acesta, pe drumul crucii, nu îl prinde de pe urmă, graba, cum am zis, de a fi răstignit, până în apusul soarelui, ca apoi să fie repede coborât, după rânduiala de care am vorbit, și atunci îl găsește pe cruce, plânge la picioarele crucii, o găsește acolo numai pe Maica Domnului și numai pe Sfântul Ioan Evanghelistul.
Ceilalți toți fugiseră de frică, toți ceilalți apostoli, iar alte femei mironosițe stăteau undeva deoparte, sigur ținute la distanță de soldații romani. Și există tradiția asta așa de frumoasă că sângele Mântuitorului au curs pe ouăle din coșul ei, le-a înroșit și atunci avem noi această tradiție, acest obicei frumos cu ouăle roșii de Paști, deși simbolismul oului roșu de Paști este mult mai adânc. De acolo, nereușind să facă nimic, ea este fervent preocupată de Mântuitorul Hristos, de corpul lui și este acolo amintit în Evanghelie că prima dată s-a arătat ei la înviere. Cu întrebarea, femeie, de ce plânge? Atât de supărată era, atât de groaznic, fricoșată, atâtea păreri de rău pentru binefăcătorul ei care o vindecase de cele 7 boli stăpânite, da, prin cei 7 demoni, cum am zis, încât nu se sizează cine îi vorbește și crede că e grădinarul. Și apoi toată scena care este istorisită, și anume mergi, du-te, spune ucenicilor mei, că m-ai văzut, spune-le că voi veni la ei și toate câte citim în Sfânta Evanghelie. După înălțarea la cer, Maria Magdalena rămâne cu Maica Domnului. După adormirea ei, Maria Magdalena merge la Efes, la Sfântul Ioan Evanghelistul. Ridică o statuie Mântuitorul Hristos în Efes, care se consemnează de către un părinte bisericesc că ar fi rămas acolo până în secolul V, începutul secolului VI, apoi barbarii au dărâmat-o. Știți că noi nu avem în cultul nostru statui, avem numai icoane, nu se dezvoltase cultul la data aceea, așa că ea, în dragostea către Mântuitorul Hristos, i-a ridicat o statuie. Și tot ea este cea care este numită cu apelativul acesta, întocmai cu apostolii. Pentru că ea a făcut lucru de apostol în toată lumea, a însoțit pe unii și alții și la Efes, cum am zis, și ajunge la Roma. La Roma era Cezar, împărat, se numea Tiberiu, dar era foarte bătrân. Nu poate să ajungă, sare zidurile, gardurile, oprind soldații, în cele de urmă ajunge în fața împăratului cu insistențe. Acesta o ascultă, ea îi vorbește de o nedreptate care a făcut-o Ponțiu Pilat, așa de bătrân era că îl cheamă pe un consul, pe un sfetnic și îl întreabă, avem noi o provincie Palestina, avem noi un numit acolo, Ponțiu Pilat, îi se confirmă și îl destituie. De dragul Mariei, în sensul că îi reușise o minune Mariei, prin rugăciune către Mântuitorul Hristos, și anume îi vindecase de orbire o fiică. Și acestea sunt aspecte păstrate în tradiția bisericii. Toate acestea și altele ne fac să o cinstim în chip deosebit. În cele de urmă, așa cum am zis, ajunge la Sfântul Ioan Evanghelistul, la Efes, și la moartea ei, acesta o îngroapă destul de aproape de muntele unde au fost închiși de vii, în peșteră, cei 7 tineri din Efes, cu minunea care o știți, și după aceea, de acolo, mormântul ei, vremea unui împărat bizantin, Leon, filozoful, este luat, dus într-o mănăstire, Sfântul Lazar, în Constantinopol,
rămâne acolo o perioadă de timp. Când a fost în pericol, moaștele ei să fie profanate, cunoaște scăderea Constantinopolului și nu numai asupra Constantinopolului câte s-au abătut, se împart moaștele ei. Unii pretind că ar fi și parte din ele la Roma, la romano-catolici, dar pentru noi e important că la Sfântul Munte, Mănăstirea Simon Petra, este mâna stângă, așezată într-o ferecătură și care mână este caldă. Iarna-vara e caldă. Este o minune care se petrece continuu prin mâna ei stângă. Eu am fost la Sfântul Munte de 3 ore, odată o zi jumate, odată o zi și odată 6 ore. Dar a 3-a ora m-am rănicit Dumnezeu și am ajuns și la această mănăstire, Simonos Petra, unde se află mâna ei stângă și am sărutat. Și așa era, moaștele ei erau calde, mâna ferecată, când o sărut, dă această, nu senzație, această trăire reală, că mâna este caldă. E o minune. Bine, pentru mulți este o extraordinară minune. Nu, Dumnezeu poate face orice. Dumnezeu, iată, face minunea aceasta, face și altele. În peninsula Halkidiki, în capătul celor 3 brațe, există o localitate atunci și azi, se numește Poligniros. Și în această localitate, în 1910, aducându-se moaștele Sfintei Maria Magdalena, s-a realizat un lucru extraordinar, adică o minune, și anume milioanele, miliardele de lăcuste care distrugeau recoltele, vița de vie, grâul și toate câte se cultivau, măslinele, era un dezastru. Toate aceste lăcuste au plecat. Numai prin prezența moaștelor Sfântei Maria Magdalena, aduse acolo în disperarea locuitorilor. Una din minunile ei, multe alte minuni a făcut. Așadar, pentru noi, ea, Maria Magdalena, este un exemplu de misionarism, un exemplu de curaj. Este singurul avocat al Mântuitorului Hristos la scurt timp după condamnarea lui, moartea și învierea lui. Nu se lasă până nu-l reclamă pe Ponțiu Pilat pentru nedreptatea făcută la chiar cezarul de la Roma, Tiberiu. Da, o femeie. O altă problemă pentru noi, întrucât, pe de-o parte, femeile erau oarecum în partea din dos, în sensul că nu erau băgate în seamă, nu aveau foarte multe drepturi în Vechiul Testament. După aceea s-au limitat toate în niște legi care iar au încorsetat-o, dar ea în istorie, iată și prin Maria Magdalena, nu face altceva decât vine și demonstrează că are un curaj peste al apostolilor. Merge și spune ucenicilor mei. Unde erau ucenicii? Erau închiși. Se încuiaseră în casă, cunoașteți toată istoria, și Mântuitorul Hristos intră prin ușile încuiate și se arată lor. Ei crezând că văd o nălucă, un duh. Toată istoria aceasta este cunoscută, dar pentru ziua de 22 iulie e important să cunoaștem acest aspect care ne îndreptățesc să mărim respectul nostru față de femeie, mai ales că printr-o femeie, Maica Domnului Hristos, Fiul lui Dumnezeu cel întrupat, vine în lume
viețuiește cu noi, se ia toate ale noastre în afară de păcat, ca apoi noi să luăm toate ale dumnezeirii după har, nu după esență, și să avem acces la îndumnezeire, adică la ceea ce înseamnă sfințire prin trăirile, lucrările, faptele noastre în conlucrare cu harul Duhului Sfânt. Așa să ne ajute Dumnezeu prin rugăciune Sfintei Maria Magdalena. Amin.